aici cad, a murit. Hei, salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou clip de pe acest canal. Bă, ăștia sunt aici cu motoare, Timotei, Horea cu Honda CR125F sau CRF 125. Nu știu, chiar mă pricep la Honda și mai este ceva cu motoare. Dar eu și cu un prieten suntem cu scuterele, pentru că merem acolo la unitate, unde tot am fost cu Yamaha, dar n-am fost niciodată cu scuterul, așa că am plecat în aventură. Am la mine chei de bujii și rubelnițe, că habar n-am dacă mă duce până acolo, dar rămâne de văzut. Poate dacă nu mă duc până acolo, o să vedeți în poza în titlul videoclipului. Dar eu sper la cei mai buni. Prietenul meu e cu scuterul lui Timotei, cu Piaggio Zip, ăla roșu, Timotei cu stompul, mere mă să dea și Timotei pențele alea ce le dau eu când merg cu Denis. Că am zis și că n-am mai făcut de mult un video cu scuterul și tot cu Yamaha, cu Denis. Și acum, am decis să mă duc cu scuterul, că dacă meream cu Yamaha, deja era ceva cunoscut. Poate dau și eu cu scuterul pe penți, la mișto, că, na, urc doar un sfert din ea. Și acum ne oprim aici, la finalul drumului de țară, să le așteptăm pe Mario și pe ceilalți. Honda CRF de 125 al lui Horea, urcă peste tot cu el, Yamaha Grizzly, KXZ de 140, pornire la buton, Malagut F10, Stomp și Piaggio Zip. Hai, ne punem în mișcare și revin. Bă, suntem în mișcare pe drumul de câmp. Băieții se duc în față, nu știu să aștepte, dar eu cu Mateas cu Timotei merem așa ușor, că eu oricum nu știu drumul, așa că tot pe mine mă așteaptă. Bă, eu am zis că băiatul ăla are KXZ de 125, dar din câte ați văzut are de 140. Iar acum, de fiecare dată când mă întrebați ce părere ai de KXZ de 140, știu să vă răspund, că văd că are cineva și poate mă lasă și pe minotură mai încolo, să văd cum mere, să vă pot zice dacă e bun, dacă nu știu ce. Timotei văd că deși are cel mai tare motor dintre toți de aici, stă cu noi cu scuterele care merg cu 30 la oră, ăia la alți blane, nu știu ce, nu prea știu să meargă în grup, dar ne obișnuim condițiilor. Ba, uite-mă că așteaptă, că nu știu drumul. Coile. Tipar! Mamă, cred că ceva-mi spart urechile. Câinii cât scuterul. Mamă, ce fain e KXZ-ul ăsta, bă. Mere. De era ieșit modelul înainte să-mi iau eu 125, sigur, îmi luam 140, ceea ce v-aș recomanda multora.
să vă luați 140 în loc de 150. Hai că în loc de 125, dacă n-ai experiență, nu prea e ok un 140, că al lui Timotei, de exemplu, are cuplu foarte mare, adică m-am dat cu el și zboară efectiv. Numai, na, băieții ăștia dau ca lumea. Eu când îs cu Yamaha îi aștept pe toți, deși aș putea să-i las în urmă 10 sate. Da, măcar Timotei stă cu noi. Bim, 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 bim. Îs curios pe acolo prin pădure, pe la unitate, cum o să urc cu scuterul. Mi se topește setul China. Bim, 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 bim. Eu sunt cu Mateas cu scutere. Wow! Am apăsat de picioară. Bă, dar ăștia se întorc la orice se întâmplă. A trecut cu motorul. Mi-am dat seama că nu prea am vorbit, mă, și a fost destul de plictisitor, dar nici nu știu ce să povestesc cu voi. Eu sunt super mulțumit de evoluția canalului, pentru că abonații cresc relativ repede, adică am, cred că, 100 pe săptămână și sunt foarte bucuros de asta. Și de voi, că vă plac clipurile mele. Bă, afară e foarte, foarte cald. Ăștia fac întrecere. Ăștia fac întrecere. Care pe care? Bine, Timotei, Willy. Nu se prea văd munții din cauza că cred că ploaie pe acolo. Eu nu mai pot de cald în hanorac, deși nu prea pare că e cald afară, că nu arată a soare și temperaturi foarte urcate, dar îi foarte cald. Nu știu, vreo 25 de grade, cred că. Aici au căzut Timotei în baltă cu stompul. Nu știu dacă am făcut video atunci pe YouTube, dar sigur nu l-am prins cum a căzut. Vai, cât praf trage scuterul meu pe filtrul de aer de aici, că am filtrul din ăla sport și gura în jos. Vai, bă, mi simt că se dezmembrează. Deci eu dacă ajung acasă înapoi, e lucru mare. Vai de viața mea. Ai de capul meu, bă. Cum e pe aici? Place să mă aventurez. Vai. Și scuterul ăsta cât mai îndură, săracul. Wow, wow, cap de pod. Hai că cap de pod, tunel. De când voia ăsta să depășească. Oh, oh, oh. Bun. Zice că scoate scuterul mai mult fum, că eu când i-am băgat ulei la amestec, l-am băgat după ochi. Adică mai aveam jumătate de sticlă de ulei de 500 de ml și am băgat, dar nu știu dacă mai era jumătate acolo sau poate mai mult sau mai puțin. Așa că depinde de fumul pe care îl scoate, înseamnă că am băgat. Ar trebui să scoată ca să-și facă ungerea bine, că dacă nu scoate e problemă. Nu
Noi acum suntem aici pe câmpie și vrem să ajungem pe partea gen pe dealurile din față, să urcăm sus. Deci vă dați seama pe unde am eu de urcat cu scuterul, cu Malaguti F10. Bă, acum suntem pe urcare la unitate. Noi rămânem încet cu scuterele ca să nu prăjim motoarele în ele. Mario, de fiecare dată când iasă cu crossul, face pană. Ăsta e crossul ăla, ce v-am zis eu, KXD 125 nou. De fain cu scuterul, mie chiar îmi place, pentru că e foarte confortabil. Aici oamenii taie lemne. Dacă mă întrebați de ce se aude așa, e pentru că am doar un sfert din accelerație. De-aia pare că e mors, că dacă îi dau mere, dar nu vreau să-l obosesc. Acum luăm și o pauză, vedem după dacă mai pornește. Hai mai sus! Hai mai sus! Wow, be careful! Miroase a scuter ars. Probleme tehnice la KXD. Pompa trebuie să ai Cum să faci brațe? Dacă cineva în mașină să pleca cu el. Hai bă, că am terminat pauza. Acum mi-am luat și eu tricou, că nu mai puteam de cald. Mi-am luat tricou, mi-am dat hanoracul jos. Dacă până aici a fost cum a fost, să vedem de acum încolo. Cu Malaguti s-a răcit scuterul cât de cât. Bă, dar ce taie lumea la copaci, mă, săracile păduri. Probleme tehnice la KXD de la Mario. Era cauciucul prea băgat într-o parte și i-am zis că nu e ok, că îi face roata 8 și slăbește spițele. Mamă! Bă, ce fain mere scuterul! Mai ales pe aici, prin pădure, n-am fost niciodată cu el. Vai, ce rău, măi! Mi dor de Yamaha. Ce rupeam pe aici gazul. Nu glumesc, că săgeam cu ei încet. Probabil o să fac un clickbait în titlu dacă nu se întâmplă ceva miraculos.
că probabil fac un clickbait dacă nu se întâmplă ceva wow în video ăsta. Zic că am parcurs 100 de kilometri cu scooterul, am topit pistonul, nu știu ce. Bă, ce fain se văd munții! Cunosc drumul ăsta ca în palmă. Am fost de 100 de ori pe aici. Și nu off camera. Pe aici ai panta aia din pădure. Wow. Mamă! Văzea că decolez! Bă, ce mere scuterul! Bă, ești nebun! Bă, ce mere scuterul! Ce pat am urcat, numai bolvani erau pe ea! Bă, cum să nu-ți placă, frate, să ai un enduro, să ai un scooter, să ai orice să te plimbi? Fac o pădeală să mai dau doi băieți. Hai că l-aștept pe Matias. Ce să dau, băieți? Ia TV-ul, nu am... Prind 100 cu scooterul aici, cad, a murit. Mamă! Bă! Decolez! Mamă! Stai că aici coborâre și eu nu prea am frâne. Alt Yamaha Grizzly probabil, dar mai vechi. Podeau corbenii băieți în fight cu scutere. Oh! Alt KXD, numai KXD-uri. Bă! Na, welcome to fight, băieți. Urcați ce vreți. Hai, dau și eu cu scuterul. Îl spar pe ăla cu KXD-ul. Ceau, copile! Dacă până acum nu a luat scuterul foc, acum sigur ia. Ce mere scuterul! Păzea că-i dă Timotei panta. Dă-i, Timotei! Ei, e pornit? La tine sau deja scrie la celălalt, dar la ăsta? Bă, ce era să cadă Timotei! Mi s-a rupt chiar pedala de schimba viteză. Na, Timotei, ai făcut-o de... Urca și Mario. Ce-i fi mare? Că nu ține gazul. Ăla e rev limiter. Aia a fost. Tate? Revin de acolo când luăm pauză.
din Soterina, sejurul la Sibișel. I-am dat și eu cu crossul mare, dar nu cred că am filmat, dar dacă am filmat, vă pun filmarea. Cu KXD-ul ăla de 125. Bă, dar mie nu vine să cred, bă, ce mi-urcă scuterul. Bă! Atât ai o fost. Dacă acum nu mi se prăjește setul, nu s-o prăji niciodată. Hai că nu mai pot. Nici că mai dau pe vreo pantă, că ia foc, mă. Dumnezeu cu mila și cu scuterul, că nu mai pot. În sfârșit am gura uscată. Atât au fost. Sper că v-a plăcut video. Dar stați că nu îl închei aici. Ce mai probabil o să mai filmez toată coborârea asta, poate pun o muzică pe ea. Acum să vezi ce mi se răcește scuterul. Bă, decolez! Am 100 la oră. L-am spart pe Mario. Eu cred că am filmat destul de mult. Nu mai are rost să vă arăt drumul spre casă, că știți. Băiatul ăla, cum îl cheamă, cu KXD-ul de 140 a făcut pană. Așa că cam aduc acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Cam aduc acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, share, subscribe. Eu speram să fie mai aventuros clipul. Lasă, bă! Speram să fie mai aventuros clipul, să avem probleme. Deși am avut destul de mult, au rămas băieții fără benzină. I-au dat benzină între ei. Ăla a făcut pană. Așa că noi ne auzim data viitoare. Ceau!